Pilot automat. Da, corect. Și acest parametru face diferențe destul de mari în condusul preventiv. De ce? Cum să folosim pilot automat? Care sunt beneficiile? Câte tipuri de pilot automat avem? Și în ce proporție trebuie să-l folosim? Vom vorbi acum. Din start vreau să spun că este un păcat să nu folosim pilot automat. Să nu-l folosim zilnic. El a fost proiectat, a fost gândit pentru a ne ușura nouă viața, pentru a ne ușura nouă munca zi de zi. Acest pilot automat trebuie folosit minim în proporție de 80% zilnic, care ne asigură la rândul lui o siguranță, o ușurință fiind la volan, o viteză stabilă, un consum stabil, o uzură mai mică și mulți alți factori. Ce urmărim noi de fapt? Hai să vorbim un pic mai practic. Da, și ca să fie pe înțelesul tuturor, voi face așa ca un mic grafic a unei zi de lucru, indiferent de câți kilometri parcurgem. Logica este că noi 70% din traseu este un prag pe care trebuie să-l treacă oricare șofer în folosirea pilotului automat. Deci minim 70%, 70 km din 100, trebuie să folosim pilot automat. Dacă îl folosim în proporție de 83%, suntem cei mai bravi. Da, bineînțeles că avem zile diferite, unde avem național, oraș, ambuteiajă și nu este posibil să avem 83. Vom avea 70-75. Dar există și zile când noi doar conducem, da? Doar suntem la autostradă și avem trasee destul de lungi, unde este păcat să nu folosim în acele cazuri, în unele momente și peste 90% doar pilot automat. Cu acest parametru noi avem 10 puncte care eu pot spune că sunt printre cele mai ușoare de obținut. Zece puncte ne aduce acest parametru. Ca factori de bază, de ce să-l folosim, sunt foarte mulți. Să-i enumerăm pe toți nu este logic. Dar, unul la mână este siguranța voastră. Folosind pilotul automat adaptiv, el va păstra distanța față de ceilalți participanți la trafic, la necesitate va frâna singur și, bineînțeles, că ne ușurează un pic munca. Doi la mână, putem spune că acest pilot automat, folosindu-l corect, ne garantează că într-un interval de timp vom parcurge un anumit kilometraj, vom parcurge o anumită distanță. Din ce motive? Pentru că persoana fizic nu poate menține o viteză stabilă, iar pilot automat la rândul lui, oricând, poate menține viteza selectată. Cu ajutorul pilotului automat putem diminua consumul de motorină. Pentru că noi fizic când apăsăm pedala de accelerație, în unele cazuri o apăsăm mai mult, în unele cazuri mai puțin și există permanent șocuri în transmisie, mai repede, mai încet. Plus la asta, consum mai mare, consum mai mic, consum mai mare, consum mai mic. Iar pilot automat la rândul lui știe corect câtă motorină să dozeze pentru ca să ne mențină o viteză stabilă. La rândul lui pilotul pentru frânare, pentru coborâri, la fel este binevenit, unde selectând o viteză anumită pe coborâri, unde șoferul iarăși poate fi liniștit că nu va depăși viteza. Ce o să vreau să discut cu voi, cred că în următorul video o să fie pe care porțiuni trebuie folosit pilot automat, cum corect trebuie folosit pilot automat, în care momente trebuie să-l deconectăm și cât beneficiu poate aduce acest pilot automat.